Salut! Vreau să vă prezint acest modul Blue Air prin comandă Bluetooth de pe telefon, care controlează închiderea centralizată a mașinii și ridicarea geamurilor atât total cât și secvențial. El se montează la modulul confort al mașinii, care este poziționat în partea dreaptă jos. Accesul este extrem de facil la acest modul. Se desface acest șurub Torx cu T15. Se îndepărtează protecția de plastic. Iar acesta este modulul echipat pe mașină. Modulul nostru se va conecta prin 5 fire la acest modul. Avem nevoie de un plus, de un minus, de o comandă de deschis, o comandă de închis și încă o comandă pentru acționarea geamurilor. Modulul este prevăzut și cu un buton pentru setarea pinului de împerechiere cu telefonul al comunicării Bluetooth și încă un LED care ne va ajuta la setarea pinului. După realizarea conexiunilor, modulul îl puteți poziționa aici. Montați protecția de plastic și gata montajul. După instalarea modulului Blue Air, putem acționa închiderea centralizată în mașinii atât din cheie, cât și din telefon prin intermediul aplicației MyCar, aplicație ce vine împreună cu modulul Blue Air. Deschidem aplicația, așteptăm conectarea. Butonul de sus este pentru deschis, primim confirmare. Al doilea buton este pentru închis, de asemenea primim confirmare. Acest buton este pentru ridicarea parțială a geamurilor. Geamurile vor urca atât timp cât butonul rămâne apăsat. În momentul în care ridicăm degetul, geamurile se opresc. Iar dacă se dorește închiderea totală a geamurilor, se ține apăsat lung pe butonul de închis, se primește comanda de închidere, iar geamurile vor face cursa completă. De asemenea, vom primi confirmare. Modulul Blue Air se livrează cu un cod PIN de împerechiere prin Bluetooth cu telefonul prestabilit. Vă recomand să schimbați acest PIN, iar procedura este următoarea. Se deschide aplicația MyCar, se apasă în această zonă unde este un buton ascuns. Suntem întrebați dacă vreți să schimbăm codul PIN. Introducem noul cod PIN pe care îl dorim, de exemplu 4 de 5. În momentul în care vom apăsa OK, se va aprinde un LED galben. Imediat ce LED-ul s-a aprins, trebuie să apăsați acest buton scurt și după circa 12 secunde, când LED-ul se va stinge, mai trebuie apăsat încă o dată acest buton pentru realizarea și memorarea noului cod PIN. Apăsăm OK. S-a aprins LED-ul, apăsăm butonul. S-a stins, apăsăm din nou butonul. Vom intra în meniul Bluetooth, vom anula împerecherea cu modulul Blue Air. Acum vom introduce noul cod PIN 4 de 5.
iar împerecherea este realizată. Putem folosi aplicația mai departe.